Zuleiha încearcă să-i explice lui Hakan Gumușoglu, alias Mehmet Kara, pe care îl crede un investitor de bună credință, că a fost o greșeală din partea familiei Yaman să vândă acțiunile, iar acum dorește să le obțină înapoi. Hakan le explică că el a venit cu gând de investiție mare în Cukurova, a investit deja în altă companie mare și își dorește să investească și în bumbac. În timp ce Sani împarte cu chibzuință banii muncitorilor, pe Shermin o apucă frustrarea și face scandal, jignind-o pe Sanie și acuzând-o că face șmecherii cu banii yamanilor. Plină de lăcomie, Shermin crede că s-ar cuvenci bani să fie în mâna ei. Ea este tot mai plină de încredințarea că ea trebuie să fie în posesia averilor familiei Yaman. Butel vine la șeful atelierului mecanic pe nume Abdukadir, cel care i-a reparat mașina lui Butel și care este subordonatul lui Hakan Gumușoglu, alias Mehmet Kara, și îi spune că nu-i poate vinde un teren mare așa cum i-a promis, deoarece a apărut un nou investitor necunoscut și se teme de el să nu fie prinsă. El îi spune că îl știe bine pe Mehmet Kara și îi cere ca ea să facă afaceri cu el, oferindu-i servicii de reparație a camioanelor de la firma Yaman. Shermin, tot mai avară, se ceartă și cu Luftie, aruncând un tir de jignire asupra ei. Îi spune că profită să stea la conac și se folosește de faptul că Zuleiha este singură și se dă pe lângă ea prefăcându-se că o ajută. Luftie este distrusă de supărare, dar vicleana Butel, care tocmai a ajuns acasă, își cere scuze în numele mamei ei de la Luftie. Pleacă amândouă de acolo și o obligă pe mama ei Shermin să-i ceară scuze lui Luftie, chiar în fața Zuleihei, deoarece ea intenționează să se căsătorească cu Fikret. Zuleiha, după întâlnirea cu de acum Mehmet Kara, le povește lui Fekel și Fikret că noul investitor de la companie este un investitor puternic care ar vrea să investească și în bumbac. Această informație îi pune în gardă pe Fekel și Fikret. Seara târziu, falsul Mehmet Kara vine cu mașina la conacul Yaman și găsește familia în curte. Îi dă putere decizională prin semnătură Zuleihei, ca să poată opera și în locul lui indiferent de deciziile pe care le va lua ea în lipsa lui. Acest lucru îi se pare foarte suspect lui Fikret. Suspect îi se pare și lui Mehmet Kara faptul că bunica Hamine repetă într-una că ea îl cunoaște încă de la Pogorie și numele lui nu este Mehmet Kara. Dar ea nu-și poate aminti numele real. Mehmet Kara pleacă foarte speriat de la conac și ziua următoare trimite o falsă echipă medicală la Hamine pentru a-i face ceva care să-i provoace moartea. Ea nu este acasă, deoarece Zuleiha tocmai plecase la doctor cu Hamine, în Cukurova. Când ies ele de la doctor, dau față în față cu Mehmet Kara. Acestuia îi este teamă că bătrâna își va aminti de această dată că îl cheamă Hakan Gumușoglu. Dar Hamine își amintește numele pe care se chinuia să și-l amintească, era numele unui erou dintr-un film. Hakan Gumușoglu răsuflă ușurat și este sigur că ea este prea bolnavă ca să-l poată cunoaște. Tot orașul află că Mehmet Kara va face impresionante angajări la compania Carpo. Gafur citește și el anunțul în ziar și îl cuprinde aroganța. Nu mai execută niciun ordin de a lui Zanie și Mercedes se angajează. Nefiind obișnuit cu munca și cu mâncarea fără carne, fuge de pe plantație acasă mort de foame, frecându-se ca un pisoi cum se cade pe lângă Sanie ca să fie reprimit. Zuleiha merge seara la Barăci pentru a spune celor de acolo că va continua tradiția soacrei ei Huncar de a face circumcizia și în acest an. Fechele aranjează o cină la restaurant. Sunt chemați să participe Zuleiha, Fikret și Butel pentru a-i cunoaște intențiile lui Mehmet Kara, care a fost și el invitat. Folosind această oportunitate, Mehmet Kara plănuiește ca în timpul cinei, oamenii lui să strice sistemul de frânare a lui Fekel pentru a-l răzbuna pe fratele său Erkan, care a fost omorât de Fekel. Shermin află de cină și apare și ea neinvitată. Ea începe și povestește la masă lui Mehmet Kara toate tragediile din ultima vreme. Începe să spună și de accidentul lui Fekel când l-a lovit mortal pe un anume Erkan. Fekel este obligat să intervină și să explice cum a avut loc accidentul.
Este frământat sufletește până la lacrimi, chiar dacă nu a fost vinovat de moartea lui Ercan. Când pleacă toți acasă de la cină, Mehmet Kara, care tocmai s-a convins de nevinovăția lui Fechel, intră înaintea mașinii lui Fechel provocând un mic accident pentru a-l salva de la moarte. Episodul se încheie într-o notă cum nu se putea mai bună. Poștașul aduce un pachet sosit, se pare, din Siria. Zuleyha îl desface și găsește în el inelul de pe degetul lui Demir și un bilet prin care îi spune că este bine și se va întoarce acasă când va fi posibil. Dacă ți-a plăcut acest rezumat, abonează-te ca să fii la curent cu viitoarele episoade, trimite și altora linkul și dă-ne un like pentru a ne impulsiona munca.